Salutare tuturor! Facem un video din Terraria și să începem. În episodul acesta îl vom bate pe Ocram. Deci, cum am zis, o să-l batem pe Ocram, pentru că avem un plan ingenios. Gata. Stai, așa, doi Ocram la joale. Așa mă, dă-i. Dă-i, bă, dă-i. Bă, dă-i. Dă-i, bă. Dă-i. Bun, cred că va fi destul de ușor. Îmi pare eu că nu o să mor, nu știu. Că văd că așa e destul de ușor să-l bat. Cu ce dă Ocram din alea două, dacă le vedeți. Coarnele lui ce o fi mâini. Ce dă din ele. Hai că l-am dus aproape la jumătate de viață. Oh. Acum sunt mort. Acum sunt mort. Oh. Dă-i la joale. Așa, dă-i, mă, omoară-l. Dă-i până se sparge. Minune, bye bye.